sunt Dani sau Remus, cum vreți să spuneți ele? Clau sau Dani sau Beni. Poreclă sau Poreclă Zoane. Sau Beni, cum vreți să ziceți? Da. Ăsta e Eurolacul nostru. Nu este Eurolacul, Spinile este, noastre pasă. da, așa, mă. El este un prieten de-al nostru, Mihai, Da. Poreclă, Muierea 2 Sau Băsescu. și Muierea, Băsescu. No. Acesta este amintiri din vacanță De vară. Din vacanța de vară, numărul 1. De anul trecut. Da, anul trecut, din 2014. Bă, tu cum vrei să vreți zici spuneți? amintiri de copilărie? Amintiri din Mătin. Dacă vrei să știi cum zic. Știi că păcesc ca muia. Gigi, mă! Bă, Dani, Bun, Hai mă, tu începi! Tu începi, ce ai făcut în vacanță de vară? Bă, eu am făcut în vacanță de vară, ce-am vrut. Am mers și m-a scăldat. A venit un american. O trec cu bombă mine, de-am picat. Eu o să fiu al doilea, deci eu în vacanța de vară am făcut multe prostii, da, S-a distrat grozav. da, am fost la vaci, una dintre ele. Una mai puțin Am interesant. mâncat clisă, nu, da, e bunică, nu, ia, Puțin. uitați. Puțin Bagă la interesant, bendio, da, puțin. Nu, am băgat la leac la begie, nu. Nu, cam atât am făcut eu mai interesant în vacanța de vară. Și am picat cu bicicleta, cea mai interesant. Tu, domne? Bă, Zon? eu am fost în vacanță de vară, am fost la nuntă. Bă, du-mă Bă, pe și mine. stai să vă spun faza aceea, bă. Bă, zic că Am vino. mers la nuntă. Am făcut praf acolo, am băut tot acolo, am venit la noaptea la 6, tu la 2, bă, deci... Și faza acolo grozavă a fost. M-am dus și am picat. Ce-ai, mă, Aurolac? Am băut 10 energizanti, bă, domne, bă. Deci... Ce vrei? Aia nu vreau eu. Bă, și... Cuțu! Cea mai interesantă a fost... Poate vrei să... Ne jucăm! Bă, ce faci? Cam atât a fost și cu acest episod. Deci aici Aurolac. Aurolac, da! Toți mâna aici. Noi am fost Dani. Ziceți-mă cum vă cheamă. Bă, mie mă cheamă... Pe mine mă cheamă Mihai. Noi ne vedem data. Voi... Aviatoare! Aviatoare!